Este început, da? Ia stați frumos să vă văd aici. Să vă filmeze. Da? Cum stați voi frumos la măsuță. Ca la grădini, da? Ce copii minunați! Nu prea se vede că ilumina trebuie invers. Aprinde becul. Nu, trebuie să mă așez invers. Să filmăm aici și toate prințesele Andrei. Fă cu mâna, Andreea. Hai să zicem la mulți ani! Hai să zicem în cor! La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani! Să mulți ani! Ce este, mama? Lasă așa. Vrei să stai așa? Vrei să zici ceva? Ce vrei să zici? Ia, așa-te pe scăunel și zine un cântecel sau o poezie. Nu, n-are suc. Și dacă avea ceva. Hai, după ce termin din guriță, da? Da. Să-l prindem și pe Robi și pe Boni Pește. și pe Ștefi. Uite-te acolo. Hai, ne cânti sau ne zici ceva? Cine? Tu, niște gânduri, ceva, cum te simți în ziua asta? Ești bucuroasă? Da, sunt foarte bucuroasă. Ia, niște gânduri, niște impresii. Ce simți tu acum? Eu simt că sunt un copii și i-am visat. Nu despre vise. Ce simți acum? Îți place? Nu-ți place? Ce s-a întâmplat? Îmi place foarte mult că au Sunt venit fericită. Cine au venit? copiii, Da, prietenii tăi? prietenii Cum se numesc prietenii tăi? Arată. Că noi nu-i cunoaștem. Ne facem că noi... Robert și și Ștefi, Ștefi, câți ani ai? 5 ani, Da. Tu, Robert, câți ani ai? 6 ani. Și cine e la școală? Mâna sus, cine e la școală? Bravo! Aplauze pentru Robi, care este la școală, clasa pregătitoare și care învață foarte bine, dar nici fetele nu se lasă mai prejos, pentru că ele sunt... Unde sunteți voi? La școală sau la grădii? Eu sunt la grădi. La grădii? Dar ce grupă sunteți? Grupa mică, nu-i așa? Nu! Ba da, grupa mică, că sunteți niște pitici. Nu suntem grupa mare. Suntem grupa mare. Ia demonstrați-mi voi mie că sunteți grupa mare. Da, mă țin minte când ne făcea, da, suntem în grupa mare. Eu sunt mai înaltă. Ești mai înaltă, da? Deci ca Și mine- ce știți voi așa ca să demonstrați că sunteți grupa mare și nu grupa mică? Ia. Pentru că suntem mai mari. Păi și ce dacă, dar eu tot nu vă cred. Nu, suntem mai mari decât Ștefan. Păi demonstrați-mi ce știți. Știm că Ștefan e mai mic. La fel și Denis. Știți o poezie? Hai să zicem Împreună, așa. acasă. Da. Ia gândiți-vă voi la ceva să știe și Robiță și să cântați împreună. Un cântecel. Despre români, nu știți niciun cântecel acum? Cu 1 decembrie? Nu v-au învățat doamnele? Haideți să zicem o poezie. Acasă. Hai. Acasă de Emilia Căldăraru, bine e la noi acasă, nu e lume mai frumoasă, cum e cuibul părintesc, unde eu trăiesc și cresc. Mamă, tată și bunici, eu și frățiorii mici, toți aici suntem uniți, bucuroși și fericiți. Casa mea și somn o știu, orice colț pot să-l descriu. Când pășesc acasei drag, tot ce văd în ea e drag. Parcă un vas vrăjit, toate spun bine ai venit. Bravo! Aplauze, că eu nu pot aplauda că țin telefonul. Bravo! Acum e rândul tău, Robiță. Bine. Bună ziua lunii, să înțelepciunii, lucruri bune să învățăm și ne bucurăm, lucruri bune să împlinim. Bravo! Aplauze pentru Robiță. Hai zicem stopul. Eu vreau să aud și un cântecel. Hai să zicem. Hotărâți-vă. Eu vă recomand să vă sfătuiți și cu Robiță, poate știe și el unul. Haide, cântele în cântec. Că noi greșim. Nu, toți trei să cunoașteți același cântec. Să-l cântați împreună. Așa mi se pare corect.
Mine mi să învățăm versurile. Eu zic toamna e anotimp bogat. Tu știi, Robi, toamna e anotimp bogat? Eu n-am cântat. Altul, nu-l știe pe ăsta, altul. Eu îl știu. Ei, cred că nu le mai știi, le-au Nu uitat. văd dimineața dragă grădină. Ma, asta e de grădiniță, de grupa mică. Altul, mai serios, așa. Despre iarnă. Nu știu niciunul despre. Cum să nu știi? Eu știu. Pe care? Iarna facem om de zăpadă. Dar nu poezie, mami. Cântecel. Hai, bun, că... Hai, Săniuța. Meno ajunge, are dor de ducă, parcă ar fi nălucă. Toată ziua aplauze, prin zăpadă, vine lumea să o vadă. Săniuța e ușoară, fuge, parcă zboară. Dar să se audă și vocea copiilor. Hai! Are tălucioase, vârfurile întoarse, podesc îndurele să tot stai pe ele. Toată ziua prin zăpadă vine lumea să o vadă. Săniuța e ușoară, fuge, parcă zboară. Peste hopuri sare ca un smeu călare, hățuri de-o să-i scape, trânta e aproape. Toată ziua prin zăpadă vine lumea să o vadă. Săniuța e ușoară, fuge, parcă zboară. Bravo! Dar despre români, nu știți, noi suntem români, nu știți? Nu. Haideți în dormitor. Nu, că acolo sunt tații O, da. și n-avem loc. Mai mâncați? Sunt mulți. Mai mâncați? Ca să vă las loc de joacă? Spuneți că